Deci, cum vă spuneam, deci e o luptă mare la nivel mondial. În spatele la toate e diavolul, ca să știm. Pentru că vedem, până la venirea lui Hristos a fost un lucru. Care a fost lucrul cealaltă? Deci, diavolul avea putere. Cine se închina la Dumnezeu? Erau evrei la timpul ceala și împrăștiați prin lume, dacă îmi erau câțiva așa. Restul toți se închinau la bolovani, la zei, îți jertfeau copiii lor, copilul cel mai mic și ducea și l-alunca în cuptor că să-i meargă bine, să omoreau unii pe alții. Era ajuns, deci diavolul stăpânea lumea. Asta era, de ce își făcea de cap? Când a venit Mântuitorul, ce-a făcut? L-a legat pe diavolul cel mare și l-a aruncat în adânc. Și atunci a ajuns puterea lui foarte limitată. Ce îngăduia Dumnezeu? Dar au spus așa, cât e sfârșit, va fi dezlegat. Și îi se va îngădui treptat puterea să o aibă din nou. Și vedem acum, deci a început să manifeste în lume, nu vedeți, o luptă puternică, ceea ce îl deranjează pe el e biserica. Da. Biserica, tainele bisericii, știi că ei nu pot să apropie. Nu vedem numai când faci Sfânta Cruce, deja diavolul se depărtează. Pentru că el nu suportă lucrurile astea. Deci armele cele mai puternice, Sfânta Cruce și Maica Domnului. Deci pe mulți, vezi, toate sectele astea o hulesc pe Maica Domnului. Nu fac Sfânta Cruce, iară. Deci sunt armele care le-a luat diavolul, armele cele mai puternice. Noi le avem și diavolul nu mai suportă lucrul ăsta. Și încearcă acum să ne dărâme prin felul ăsta. Adică să dărâmăm biserica, știința, nebunia lumii, mai bagă o frică de asta oameni și îi închid în casă, instalează ei tot ce vor și controlează lumea. Deci lupta diavolului se folosește prin oamenii fără Dumnezeu. Nu prin cei cu Dumnezeu nu are putere, dar prin cei fără Dumnezeu inșală. Aceea habar n-au ei că îi marionetele diavolului și își face treaba. Pentru că diavolul, el încă nădăjduiește că o să-și instaleze puterea lui. Deci el încă nebunia și mândria lui o căzut din cer, dar las că mă instalez eu aici. Bine, până la urmă doar și el se termină toate cum avem la Apocalipsă. Și atunci, până la urmă, chiar de simt el că o să se întâmple și lucrul ăsta, ce zice? Să trag cât mai mulți cu mine, să-i fac în ciudă lui Dumnezeu. Să-i trag după mine. Că zice, iadul nu a fost făcut pentru oameni. Făcut la căderea diavolului, zice, atunci a făcut Dumnezeu iadul, cumva ca o pedeapsă pentru diavol. Deci pentru oameni nu a fost făcut așa ceva. Dar noi, făcând faptele diavolului, ne trage după el. De la sine, noi ne ducem acolo. Dumnezeu nu vrea așa ceva. Dumnezeu e dragoste, Dumnezeu e bunătate. Deci El ne ia în brațe tot timpul. Dar noi de la sine, pentru că am făcut, să uite Dumnezeu, dar voi nu aveți nicio faptă de mea aici. Adică ce să fac cu voi? Că voi tot, uite, ați slujit la stăpânul ăla. Trebuie să vă duceți la stăpânul vostru diavolul. La cine slujești, la cealaltă te duci. Și atunci, e toată nebunia de acolo. Era într-un loc, e ca un fel de glumă, dar mi-a plăcut așa, mi-a trimis cineva. Zice, cu unul a murit un mare guvernator de asta. Și cum s-a rânduit acolo, a ajuns la poarta raiului. Și Sfântul Petru acolo cu cheile și bă, dar cu tine ce să fac? Că de ăștia n-am mai avut până acum aici. Toți erau jos, se duceau acolo, la iad. Zice, ce să fac cu tine aici? Dar zice, îți dau o șansă. Zice, te duci o zi să vizitezi iadul și după aia vii și vizitezi o zi raiul. Și îți alegi tu. Îți dau șansa asta să alegi singur unii vrei. Bun, îl coboară pe el ca într-un lift, adâncime multe, până ajungea la iad. Cum luăm omenește aici, e ca exprimare omenească. Se duce la iad, se deschid porțile, muzică, veselie, frumos acolo. Când vede asta, bă, stai că nu-i ce-am auzit eu aici. Repede, vreo 10 draci leu cu tare, poftim la noi, îl pun, îl servesc, băutură, chiar și femei acolo, distracții, bă, stai că e bine aici. Și petrece la 24 de ore acolo, super, tot, frumos. Părea frumos acolo. Bun, pleacă de acolo. Bineînțeles, urcă înapoi, dus în rai. Dus frumos, verdeață. Era dus pe un nor, așa, toată frumusețea raiului, cântece în rai, frumos. Dar îi părea cam plictisitor la ce zi petrecuse el de acolo în chef, care toată viața, de fapt, petrecuse în felul ăsta. Și acum zice, bă, dar să seamănă, pot continua ce am trăit eu în lume. Și bun, zicea, bun, la urmă, după ce trece și vede tot raiul acolo, cât s-au văzut, așa zice, na, acum alege. Măi, frumos rai, dar nu cred că e pentru mine, zice. Deci m-am simțit mai bine dincolo, toată viața am trăit așa, mă duc dincolo. Bine, imediat cât o pronunțat asta, o coboră direct jos și îi se deschid porțile. Când intră, foc, dezastru acolo, țipă-te, urli-te. Stai așa, acum dracea nu mai l-a luat cu sărumâna, l-a luat, dă-i, la cazan cu el, bagă-l cu furcile, dă-i, ce era acolo, dezastru. Și bă, băi, stați așa, ce se întâmplă aici? Zice, dar parcă ieri era altceva. Zice, ieri eram în campanie electorală.
Știi? Da. Și zice, adică exact vrea să arate că ce fac cei înainte de voturi. Da. Toată lumea, daruri la ușă la om, să rămână, fac închinăciune la toată lumea, spartă frumos ca să fie aleși. Așa și diavolul, au făcut campanie electorală să-i se pară frumos ca să-i aleagă. Și că s-a terminat, doar o zi zice campania electorală, după aia urmează adevărata realitate, ce este. Și atunci l-au luat și l-au băgat acolo. Cam așa în lumea asta, deci noi ne mulțumim doar ce vedem noi, ce pipăim noi. Băi, cum îi pipăiesc, e bun, miroase frumos, înseamnă că e bun. Raiul, știu eu ce-o fi, raiul, că s-aude, se spune, dacă nu-i pipăit, banul pipăi, ceea cu tare, ei, știu eu, poi face eu, dau eu banul, dau eu milostenia, fac eu nădejdea cu nu știu ce. Și se revin la altă istorioară foarte frumoasă, cu un împărat, se întorcea de la război, cu suita, cu slavă, tot și-o trecut printr-o pădure și o peșteră. Și că ce e acolo? Un pustic. Hai să-l văd și eu. Și avea ăla în peșteră nimic. Avea un coș cu niște pozmag, jos pus în niște frunze pe care dormea și nimic. Vai, vai de tine, sărmanul, zis împăratul. Și cât ai jertfit tu pentru asta, zice, dacă o fi adevărat ce este, cât ai jertfit tu și în ce trăiești. Se uită așa poznicul și zâmbește. Nu, împărate, am jertfit foarte puțin. Nici în 1% n-am jertfit cât ai jertfit tu. Cum adică eu, împărat, cu atâta slavă, cu atâtea bunătăți? Da, și tu gândește pentru toate bunătățile astea care le ai jertfit raiul. Astea le ai 50, 60, 100 de ani cel mult, le ai și le-ai lăsat, dar tu ai pierdut raiul pe totdeauna. Deci ai jertfit raiul veșnic pentru bunătățile astea. Eu ce am jertfit? O masă bogată, un pat mai moale, nu știu ce băuturi, pentru lucrurile astea. Dar gândește că eu câștig raiul, care ăla e veșnic. Deci cine o jertfi mai mult? Eu sau toți ce gândește bine? Cam asta facem noi. Da. Ne legăm de pământul ăsta cu toată nebunia lui, de parcă ar fi veșnicia aici. Gândiți, și sufletul care nu trăiește 100 de ani când ne dăjdim noi aici pe pământ. Deci trăiește miliarde și miliarde, adică veșnic. Câte hrane ar trebui lui să-i pregătim de aici pe pământ? Că spune ce pregătim aici, cu aia ne ducem. Ca să aibă să trăiască el în veșnicia aia frumos. Deci nu ar trebui aici la trup, eu zic jumate, dar ar trebui aici la trup să-i dăm 20 și 80 la suflet. Pentru că trupul ăsta așa rămâne, putrezește, hrană la vien, dar sufletul ăsta, și atunci nu zice nimeni, Doamne, mănâncă, că ai nevoie. Ia-ți o mașină. Da, ia-ți o mașină să-ți faci treaba. Nu să arăți la toți ce grozavi ești tu, ce jeep ți-ai tras, sau cu tare. După aia alte lucruri. Deci, necesarul nu zice nimeni. Du-te și într-un concediu, du-te la mare, du-te unde vrei. Dar nu te duci, Doamne, când poți să te duci la o mare, poftim. Cum era? În Grecia, tii cu asta, cu 2000 de euro vineai cu familia și îți făceai un concediu frumos. Nu mă duc în Dubai și cheltuiesc 50.000 de euro. Pentru ce? Adică când puteai și gândește cu banii ceilalți, mai putea să ajuți 10 familii sărace să-și facă și ei un concediu să se bucure. Sau du-te la un orfelinat și plătește-l și tu acum 10.000 de euro să ducă 50 de copii de aia o săptămână la mare și ei. Să vezi ce faci tu acolo prin lucrul ăsta și reduci o leacă din ale tale. Că nu se întâmplă nimic, că marea e mai frumoasă aici în Grecia decât să te duci tu prin Dubai sau pe nu știu ce țări, unde, de fapt, ce ți se întâmplă acolo? Că plătești 1000 de euro pe noapte, că vezi nu știu ce pe geam. Cu ce te încălzește când poți cu 100 de euro din coace, cu toată familia ta, să ai decent un apartament. Deci s-o grămadă de lucruri în viața asta, că dacă am fi cu discernământ, am trăit frumos, că Dumnezeu nu a spus. Avram, zice, la timpul lui, era dintre cei mai bogați. Gândiți-vă, avea 180 de slugi, spunea atunci, când spune la el, când s-a dus și i-a învins pe ceilalți cu caznicii lui și a învins o oaste întreagă și l-a slobozit pe nepotul lui cu toate acolo, când era înainte de căderea Sodomei și Gomorei. După aia să ne uităm la Iov. Cine era Iov? Știți ce avea Iov? Deci Iov zice, era credincios, era după Dumnezeu. Nu se putea număra averea lui. Spunea, era cu miile, avea 7000 de cămile. Parcă așa ceva, ca să nu greșesc. Gândiți-vă la timpul ăla, cine avea 10 cămile era socotit bogat. Ca și cum avea 10 mașini acum. Cămila, când se trăia în perioada aceea, avea lapte, călătorie pe ea, transportai bagajul. De ce era necesar? Tu dacă aveai o cămilă, trebuie să te plimbi toată ziua, că tu aveai ce trăi. O mulgea, aveai lapte, transporta, rezista 2 săptămâni fără apă. Deci toate astea. Ei, și gândiți-le, avea vorba mii, avea nu știu câte turme.
avea cutat, deci era cel mai bogat, cum ar fi acum, cel mai bogat pe Europa, să zicem. Mai la timpul lui. Și când a venit Dumnezeu și a spus, bun, că tot zădărâ de diavolul acolo, bă, te slujește că i-ai dat bogății. Și când a început Dumnezeu să iei tot, i-a luat copiii, 7 copii, frumoși, buni, toți, i-a luat copiii, i-a luat averile, deci nu a rămas nimic, a rămas el cu soția lui și a dat lepra în el, gândiți-vă, era boala care nu se vindeca niciodată, îi se mânca carnea de sus până jos. Și atunci, băi, ce rost are să mai stau în casă? S-a urcat pe o grămadă de gunoi, dacă tot îți gunoi și eu am viermi în mine, și cu un ciop de sticlă curăța viermi de pe el. Gândiți-vă, și-a venit nevasta lui, dar bleastă-mă pe Dumnezeu și mor, nu vezi ce ți-a făcut Dumnezeu? Vorbești, nici nu certat tu ca să spui femeie nebună. Vorbești ca una dintre femeile nebune, i-a spus. Zice, au doar în dacă am luat de la Dumnezeu cele bune, nu voi primi și celelalte? Domnul a dat, Domnul a luat. Zice, gol am ieșit din pântecele Maicii mele, gol mă duc înapoi. Fie numele Domnului binecuvântat. Deci, el nu cu nimic. Dumnezeu știe, făzând Dumnezeu răbdarea lui în toate astea, o perioadă, și i-a dat alți 7 copii mai frumoși ca aceia și bogăția lui s-a dublat, s-a triplat, că nu mai știa numărul. Gândiți-vă cât i-a dat Dumnezeu. Pentru că a văzut că el într-adevăr l-a slujit pe Dumnezeu și în bogății și în sărăcie. Nu că dacă unit un cutremur s-a dărâmat casa, blesteme pe Dumnezeu, pe Maica Domnului, de parcă nu știu ce. Nu, deci noi trebuie să avem încredere în Dumnezeu, că am deviat de acolo din a spus de la frică. Frica, deci vine de la necredință. În momentul în care noi nu avem încredere în Dumnezeu, vine frica. Și frica asta aduce tot. Văd eu ce o să întâmple. Dacă mă îmbolnăvesc, dacă sunt îmbolnăvesc, văd eu, a rămas nevasta însărcinată, du-te și fă avort că nu o să avem cu ce trăi. Permanent frică la orice. Și atunci unde ajungem? Permanent. Dă-i, fă vaccinul, fă nu știu ce frică și la urmă mori distrus și bolnav psihic și nu știu ce și sper și sufletul. Nu. Noi trebuie să avem încredere în Dumnezeu 100%, pentru că Dumnezeu este dragoste. Și Dumnezeu nu ne lasă niciodată. Dumnezeu, știți cum e? Dumnezeu ne-ar ține în brațe. Dar știi că dacă ne dă prea mult bine, o luăm razna, ne depărtăm de El. Și atunci e nevoit exact ca părintele care mai folosește nuiaua când copilul ia pe arătură să nu se ducă nu știu unde, așa și Dumnezeu mai folosește băți într-o parte în alta ca să ne ținem pe calea cea treaptă, ca să nu ne pierdem sufletul, că ăsta e scopul până la urmă. Și atunci, bă, mai îngăduie o boală, nu vedem, era o familie care îmi spunea, părinte, avea copil cu sindromul Down, avea 4-5 copii și au venit și ăsta așa. Și zic, cum? Părinte, un an de zile am plâns, m-am dat capul toți pereții. Dar acum, dacă nu ar fi fost copilul ăsta, ăsta ne-a ținut familia unită. Ăsta ne-a făcut să ne apropiem de Dumnezeu, să ne rugăm. Zice, El ne-a legat toată familia. Înainte era un dezastru în familie. De când a venit El, imediat, repede, ne-am unit toți. Ce facem cu El? Să-L ajutăm. Hai la Dumnezeu, hai la Sfântul Maslu, hai acolo. Ne-am trezit la realitate. Ceea ce părea un necaz, tocmai ăla, că de multe ori femei, am fost la doctor și mi-a spus copilul meu o să aibă nu știu ce, trebuie să-l dau afară. Păi ăla e mântuirea ta, cum să-l dai afară. Deci ăla nici nu știi ce înseamnă, e o binecuvântare la Dumnezeu. Cum ți-l dă Dumnezeu? Dacă te rogi credință, iese și sănătos, nu-i nimic. Dar dacă îngăduie Dumnezeu asta, e binecuvântarea lui Dumnezeu. Și de asta revenim iară la post. Deci să încercăm postul să fie făcut din dragoste și să fie cu drag. Și orice este pe masă, slavă ție, Doamne, bolea proaste, Doamne, pâine pe masă, mulțumesc, Doamne, e suficient, o bucată de pâine, o ceapă, o ceva acolo și te duci, dar înainte ce mergeam la prășit dimineața până seara, o ceapă, o bucată de mămăligă, că pâine nici n-aveai și ce mai găseai pe acolo, era de fruct, o bucată de brânză, ceva de șuncă, de asta era de post, o ceapă, cum mai luai ceva și munceai toată ziua la prășit, nu se întâmpla nimic. Beai apă când dacă era, nu-ți ajungea mâncarea, foamea mai tare, aveai bidonul de 5 litri, băgai apă și dai înainte. Și sănătos, disculță, să făcea masaj la picioare, nu trebuia să te duci la nu știu ce tratamente, să te gâdile la telp, să nu știu ce, disculță pe pământul ăla, știți cum, regla tot organismul. Deci oamenii mult mai sănătoși, erau copilării frumoasă, eu, nu cumva s-a atins copilul, repede, la urgență. Păi eu am avut, mă alergam cu fratele meu pe acolo, că noi casa era ultima în câmp. Și acolo era toată ziua, când ne jucam noi 9 frați, ieșeam, eram o echipă de fotbal, de. Și mă aruncam, fugeam după el pe acolo pe câmpuri și spărsese un borcan într-un loc și era, cum se zice, fundul borcanului și cu un ciop așa mare. Și eu disculță drept în el. Când am călcat, am simțit durere pe la inimă. Când m-am uitat,
Era despicată talpa și se vedea osul alb, când a apucat să scurgă sângele. L-am văzut, am închis repede într-un picior, am fugit la mama. Repede o bucată de cerșaf, o șters întâi un pic, o înfășurat de 3 ori și asta a fost medicamentul. O săptămână am sărit într-un picior, după aia și-a dat drumul, s-a prins și de mai departe. Era de urgență asta, rapid, anesteziat, făcut, nicio treabă. Deci, prea multă cocoloșală acum. Nu zicem să n-ai grijă de copil, dar ai grijă de el altfel. Nu toată ziua pe internet și pe televizor. Ai grijă în privința asta. Dă-i să citească. Deci copiii nu mai citesc. Uitați-vă, am văzut toată o filmare cu întrebări de astea la fete de la liceu. Era întrebări de Eminescu, de istorie. Habar n-aveau, deci vinea cu răspunsul până la jumătatea frazei și trebuia să încheie aia. Habar n-aveau, spuneau niște prostii, dureau capul. Zic, bă, ăsta e tineretul care se ridică, da, e tineretul care învață totul de pe telefon, numai ce îi place, să fie în top cu melodiile care au apărut, cu moda, cu tare, dar nu, un pic de istorie. Adică noi călcăm pământul țării, să nu uităm, călcăm pe o seminte de strămoșilor noștri care au luptat să-l apere. Noi acum l-am vândut și habar n-avem, dacă putem ștergem, lasă, istoria Uniunii Europene, cine interesează pe noi, gândiți-vă s-au găsit și care săpau ăștia pe la autostradă, nu știu pe unde, pe sub pământ, niște ruine care aveau 4000 de ani. Deci noi suntem, să mai găsit, spuneau undeva, nu știu, pe la Roșia Montană, pe de sub, nu s-au găsit aur și nu știu ce lucruri acolo care dovedeau de la potop. Gândiți-vă, deci noi am avut din timpul ăla, veniți strămoșii noștri în sutrage Dacia de mii de ani. Poate să fie de când s-o împrăștea lumea, de la turnul Babel, de atunci să fie ajuns și acolo. Deci avem o vechime foarte mare. Și pe noi nu ne mai interesează lucrul ăsta. Îi spui de Decebal, de Burebista, de ăștia, habar n-au acum tineretul. Deci cititul, și nu cititul pe calculator, că într-o zi o să șteargă astea. Și tu n-ai o carte în țară. Toată lumea să nu existe, să aibă o bibliotecă la mulți e rușine acum, dacă poți să pui o plazmă cât peretele. Nu cumva bibliotecă, e rușine care cărți în casă. Nu! Eu citeam, când eram copil, o carte 200 de pagini la zi. Deci eram înnebunit să n-am cărți. Avea o familie în sat care a plăcut cititul de pe timpul dinainte de război și avea valizi de astea întregi de cărți, cu de alea, cu povești, cu bazme, cu spadasini, cu ce vrăiai, deci rămase înainte când să te păreau. Și mergeam cu traista, dădea câte o traistă și aveam, dacă vedeam că scade rândul, mă duceam repede. Nu cumva să rămân fără într-o zi să nu citesc. Deci atât de mult îmi plăcea cititul. Am citit de toate și mai târziu. Când am crescut la cărți duhovnicești, de astea alante, vedeți, sunt povestiri duhovnicești, sunt atâtea lucruri, minuni ale Maicii Domnului, învățături frumoase, care nu te plictisești. Vedeți, eu acum am scris vreo 15 cărți, pentru că am citit mult și m-au ajutat. Vedeți, uitați aici, acum am scris istoricul Atosului, am scris de 15 ani în urmă, pentru că mi-a plăcut mult să citesc, m-am scris la toate mănăstirile și am luat. Și vineau oamenii, le povesteam toată ziua istoricul Atosului, dar mă durea și prin gura și zic, ia spune-o într-o carte. Că am actualizat-o acum 2-3 ani, las fii la curent și am ca pe o poveste despre fiecare mănăstire, un pic de istoric, o minune, ceva întâmplat pe acolo, lucruri frumoase. Păi am scris și istoricul Chiliei de aici. L-am făcut ca să fie un pic, s-a făcut cu multe minuni și aici s-a construit. Din 2005, vedeți, aici nu era nimica. Aici era o grămadă de bolovani și s-a construit tot ce vedeți aici. Deci cu ajutorul Maicii Domnului se poate face, dar trebuie nădejde, de-aia încredere, că nu te lasă Dumnezeu Maica Domnului și faci multe. Și pe aia am scris 5 cărți de povestiri duhovnicești. Auzeam de la oameni, vine un om, părinte, să știi că pe mine m-a vindecat Maica Domnului, ia să cum te-a vindecat. Păi uite așa, eu o băgam în cap și mă duceam la chilie și notam frumos pe un caiet acolo și așa am adunat și am scris 5 cărți cu minuni de astea. Și multe altele, 2 drumuri care am făcut la Sfinții Rafael, Nicolae și Irina, în Lesbo, care niște sfinți fac minuni, sunt 80 de cărți în grecește numai cu minunile lor. Și am scris și eu 2 cărți din unele minuni care le-am întâlnit și eu, mergând acolo. Și plus alte și alte cărți, deci cărți, ultima care am scris-o, care e tipărită, Mănăstirea Silăstria sau Dragostea cea dintâi. Am gândit să scriu despre Mănăstirea Silăstria din Neamț, eu acolo am trăit, cu Părinte Cleopa, cu toți. Și cum mi-am amintit eu acum, după aproape 30 de ani, Mănăstirea Silăstria, cum am ținut eu minte de atunci. Și frumos am pus într-o carte toate amintirile astea. Când spunea cineva acum, care citise toate cărțile la Silăstria, și că de la lucrurile astea nu le-am știut. Păi asta zic, le-am întâlnit eu în Silăstria, eu le-am auzit de la Părinte Cleopa, la școală monahală, seara când mă duceam la el, ne povesteau o grămadă de lucruri. Și ce mi-am amintit acum, le-am pus în carte. Adică lucruri de astea care țin cumva de tot trecutul nostru. Vedem bătrânii care au plecat, să ne amintim cu drag de ei, adică când ne amintesc de ei, întrec așa prin fața ochilor, bătrânii aia, un bătrân cu un picior care abia îl tărâia, mânca la ora 3, urca
Noi mergeam la Cosit acolo la Siestria, univa sus. El pleca cu 3 ore înainte, de la 5 dimineața, ca la 9 când ajungeam noi, unde făceam jumătate de oră, să ajungă și el acolo. Și cosea până la ora 3, la 80 de ani, fără mâncare. Și mânca acolo un cartof cu o bucată de pâine și dă înainte. Adică bătrâni de ăștia nevoitori, la Siestria am prins. Acum toți au plecat acolo. Și cu smereniu, metanii lung, îl vedeai tot timpul, dă și așa. Deci oameni sfinți, care acum toți, hai, au murit de deoparte. De asta eu zic, duceți-vă când aveți ocazie la mănăstirea Siestria din Neamț, la cimitir. Să vedeți câtă pace. Îmi spuneau oameni care li frică de cimitire. Deci acolo când mă duc, parcă aș sta toată noaptea, atâta pace, și nu mai există frica aia. Parcă stai de vorbă cu ei, bătrâni, acolo îți povestesc ei ce-o trăit ei. Atât e de frumos. De asta sunt atât de lucruri frumoase. Vrei un concediu? Ia dă o tură prin Bucovina aia, să vedem noi câte mănăstiri. Du-te prin alte părți, țara asta mai, prin Vâlcea câte mănăstiri. Alte lucruri frumoase în România asta. Am întâlnit oameni care aveau cel puțin 10-20 de țări în care s-au dus în concediu și habar n-aveau de România. Păi în 2-3 județe până trec cu mașina, dar nu că să viziteze. Și băi, voi știți ce țară avem? Te duci într-o țară care s-a format acum 102 de ani și ce-o construit ei, n-au nicio istorie și te duci că o trântit un turn, nu știu ce, și turnul Eiffel ăla îi făcut la noi în țară, la Sibiu, scrie mai din Sibiu, pe piesele cealea, pe la Reșița sau nu mai știu pe unde, toate astea și noi ne ducem și, vai, fotografii, am fost nu știu ce, și noi avem atâtea frumuseți și peșteri și lucruri de astea descoperite, de te minunezi câte frumuseți are țara noastră. De asta am avut acum, nici mai am citit 3 cărți, viața lui Vlad Țepeș. Deci Răstignit între cruci se cheamă. Ce viață a avut Vlad Țepeș? Că o scris ăsta Matei Corvin, ăsta care a fost a Ungariei, deci au încercat să-l defaime și au scris o istorie de aia de Țepeș. Ăsta și-a iubit țara, nu a iubit nimeni s-o jertfi pentru țară. Știți cum a murit el după toate? Că a fost tot trădat și el la urmă. Ăștia Ungarii au spus că îți dau 50.000 de soldați împotriva turcilor. Dar s-a înțeles cu turcii și a spus la oaste, la generalul lui. În momentul că e contactul cu turcii, voia să pleca și l-a lăsat. Și el nu avea decât vreo 250-300, cam așa 250 de oameni de bază trimiși de Ștefan cel Mare și Sfânt, că erau prieteni. Și îi trimisese din garda lui oameni pregătiți să aibă în jurul lui. Și avea aceea. Și-o plecătaie și-o rămas el în față la 50-100.000 de turci. Și-o spus așa: sunteți gata să muriți alături de mine? Le-o dau, știm, da. Bun, noi înapoi nu dăm în fața turcilor. Și-o tăia la turci, acolo 10.000 de turci o tăiat, tot cădeau în jurul lui, cădeau până au murit toți și la urmă așa au murit și el luptând cu turcii. Dar turcii murise de 10 ori mai mult decât erau ei. Reușise ei să ție față până nu mai rezistat, dar înapoi n-o dat, așa au murit. Adică ca un mucenic luptând. Că au făcut el anumite lucruri, să citiți, să vedeți de ce au ajuns el să tragă în țeapă. Vineau turcii și el știa că nu pot să le facă față. Ea cucerise Constantinopol, Trapezund, a venit să cu 250.000 de soldați și el avea peste 10.000 și reușise el să întemeieze oastea bine pregătită. Și zic, băi, trebuie să bag groaza în ei. Și atunci pe care îi prindea pe turci, îi trăgea în țapă și îi punea pe marginea drumului. Când să vie turcii, să-i vadă. Uite unde ajungeți dacă mai îndrăzniți la noi. Și săracă turci, uite așa mergeau când vedeau că ciorle, corbe mâncau din trupurile la turcilor. Ei, și în felul ăsta au reușit. Și pentru că au văzut că erau și mulți prin țară, erau o nebuneală să fura, o mai tras și hoți în țapă, să bage frica. Și după aia au ajuns cănile de aur la izvoare, nimeni nu se atingea. Deci o dat de muncă la toată lumea, au spus nu, eu vreau toți să muncească pentru țara asta să o înflorim, economia. Și nu a fost țara mai bogată ca în timpul ăla, au reparat toate cetățile, au reușit să facă. Deci oameni cu drag de țară. După aia Ștefan cel Mare și Sfânt, el l-a ajutat mult, credința lui puternică. Se spovedea la Daniel Sihastru, Sfântul Daniel Sihastru, se ducea, se spovedea la el, se împărtășea, spunea toată oastea să se spovedească, să se împărtășească și pleca la luptă, mureau ca mucenici cu Hristos în ei. El cu 3 zile, cu o săptămână nu s-o împărtășesc, ducea acolo, îți dai seama. Deci el era pregătit de așa ceva. Și mureau. De asta spun, pământul la noi peste tot e plin de mucenici. Nu să-l vindem, să-l dăm, că n-are valoare pământul. Are valoare, nu ne dăm seama. Deci e pământ sfânt. Și de asta și noi trebuie să luptăm cât putem. Și pentru acum nu mai este oricine s-a ridicat. Nu vedem să au ajuns alte legi, alte istorii acum, dar putem lupta prin credință. Rugăciune,
și dragoste mult între noi, că asta ne unește și nu poate nimeni să ne dărâme. Știți ce înseamnă? Exact ca scuturile lui Alexandru Macedon. Știți ce avea ăla? Avea falanga lui. Alexandru Macedon, un tânăr care la 20 ceva de ani a pornit și la 33 de ani avea cucerită jumătate de lume. Nu cu avioane. Deci călare. Avea falanga lui, avea lănci de 5 metri. Gândeți-vă, de aici până la ușă. Și avea aici niște scuturi așa mari și cum e la greci, știți, suvlachia, se zice, de alea făcute. Păi când intra în dușman, încăpeau 10 în sulița aia. Intra și lua și o trăgea înapoi și o scotea, deci nimeni bătea orice zi de dușman, trecea pe ei. Deci asta. Și avea scuturile alea atât de bine, încât nu putea trece nimeni. Și asta ce se întâmpla? Erau pus în așa fel scuturile astea și falanga, avea un fel de luptători de ăștia, numai sfereau un pic, intrau în ăia, dărâmau și vineau iar scuturile și închideau. Deci organizat, deci militar, nu știu, asta trebuie să fim noi duhovnicește. Deci întăriți, încât nu ne poate nimic, toate pandemiile lumii, nimic să ne dărâme. Trebuie să fim puternici. Și asta, unitate, trebuie să fie între noi creștini. Nu, noi ne dărâmăm unii pe alții de multe ori. Pac, uite ăla ce face, de multe ori să găsesc creștini răvnitori de aia, cu episcopul cu tare. Păi tu în loc să-l înțelegi pe episcop, să fii alături de el, să-l ajuți pe preotul tău, că e om în primul rând. Că am văzut eu preotul ăla, că și-o lua nu știu ce mașină, nu știu ce. Dar ce vrei să meargă căruța pe jos? Asta e acum. El e chemat, e sunat, băi, părinte, vine repede că moare mama. Du-te și o împărtășește. Păi dacă te duci cu bicicleta, tu faci o jumătate de oră până acolo, cu mașina, și nu te-ai împărtășit tu și pe ea și alergi în altă parte. Deci sunt astea condițiile de acum. Cum spunea cineva, hai să ne gândim. Dacă ar fi fost acum mijloacele astea de transport, oare Sfinții Apostoli sigur ar fi mers pe jos? Hai să fim serioși. De ce foloseau corăbile? Pentru că mergeau mai repede și trăiau drumurile, nu ocoleau drumurile. Corabia tăia drumul. Aia exista atunci. Nu exista altceva. La fel a trecut și acum. Se duceau mai repede. Pentru ceea ce fac, nu avem Sfinți acum, sunt Ioan Maximovici, care prin Shanghai, prin toate țările alea, călătorea cu avion, într-o parte în alta. Îl mai ducea Harul Dumnezeu, apărea și acolo, vindeca și revenea înapoi. Era o situație din asta, era Harul. Dar se foloseau de mijloacele de transport. Adică nu trebuie să aruncăm cu noroi, că de cu tare, nu. Pentru că s-au găsit de ajuns acum, adică sunt de ajuns care luptă biserica, adică să o mai dărâmăm și noi din interior. Pentru că avem luptători încă în biserică, preoți buni, avem episcopi buni, încă sunt care se luptă pentru biserică. Nu ne gândim să ne luăm numai ce se pune pe ecran, că pescuiesc aia. Că discutam odată și cu un reporter care îmi spunea că a discutat cu un prieten de-al lui reporter. Și el scotea numai cazuri negative, tot din cadrul bisericii. Și spune, dar tu altceva nu vezi? Ziceai că te duc eu să vezi preot care a făcut azil și îngrijește de 30 de bătrâni din cheltuiala lui, care au făcut orfelinat preot. Nu pot asta. De ce? Păi eu sunt plătit să caut numai cazurile negative. Alalante n-am voie să le dau. Deci intenționat. Și pentru că nu găsea totdeauna cazurile, fabrica omul. Mai de aici, mai de acolo, tăia de acolo, ca să apară ce trebuia lui să arate. Ei, lucrul ăsta. Păi gândiți-vă, ăla o să aibă o moarte liniștită, omul ăla, care a denegrat și a zmintit atâta lume, reporterul ăla, și să nu gândim altceva, că trag și copiii lui prin ce-au făcut. Sunt mulți acum plătiți frumos să scoată ce vor ei. Hai să vă spun un lucru. Îmi spunea un călugăr s-a suat prin Atena și l-a luat un reporter de televiziune și a spus așa, au văzut că e român, știa o lei de greacă, ce-a zis? Era mai simplu, el zice, uite, nu știu câte mii de euro, îți dau 5.000 de euro să spui că călugării din Atos, în fața camerei, să spui că sunt homosexuali. Când s-a trezit ăla, că era el mai simplu. Păi ce ai zis, am înnebunit, l-a lăsat și a plecat. Deci pescuiesc lucrurile astea, dacă pot îmbracă pe cineva. Să nu uităm când au fost, dacă știți, la Tanacu, în Vaslui. Da. Deci au îmbrăcat femei în maică, au pus-o acolo în fața mănăstirii, filmau cu camera și povestea aia că schinuite în mănăstire și nici nu era din mănăstire. Era o reporteriță îmbrăcată acolo și pusă ca să arate, uite ce spune o maică din mănăstire. Deci fabricate toate. Da. Deci sunt o grămadă de lucruri, să nu credem în spatele camerelor care se aranjează să fac. Văzusem o scenă, o dat cineva la o televiziune. Știți ce făceau? Cineva filmase cu un telefon din spate. Erau camerele puse, erau îmbrăcați în combenizoane de asta din spital, un pat de ăla, unul acolo și pusese niște cablu pe tot să apară că e ca un salon de spital și cum alergau, feriți-vă, veni cu bolnav, o da deoparte, ăla ăștia filmau, ia de acolo poziții, cadru și pe aia închis, și pe aia râdeau că le-au reieșit cadru și pe aia îl postau pe televiziune cu uite ce se întâmplă în spitale.
Deci se fabrică o grămadă de lucruri de astea. Nu vedem să ia câte una de asta și să dădea. Fusese la începutul pandemiei. Spunea de un lucru, cu uite în Italia ce se întâmplă. La filmarea aia era de câțiva ani, de la nu știu ce, și o plimbat toate țările, fiecare o dădeau că a fost în țara lui. Aia cu sicriile, părinte, cu sicriile aia, sala de sport plină de sicriu. Cu bolnavi de ăștia, cu nu știu ce, o grămadă de lucruri de astea fabricate. Televiziunile au nevoie de așa ceva. Îți plătite, frumos să facă treaba asta, să dea senzații, spui, domnule, că pe om, dacă, cum am spus, îl ții în panică și în frică, l-ai distrus. Și asta e nevoie. Da. Să ai o lume de legume, deci și se refugiază, părinte, în... Și ceilalți stau și se lăfăiesc, dar ei nu-și dau seama că de fapt sunt marionete la rândul lor, în spatele lor e diavolul care îi manipulează pe ei, să poată controla lumea și la urmă ea, cum am zis, ai făcut lucrul diavolului, te duci în casa diavolului. Da, asta crea și frică asta acum. Da, de asta eu spun, băi, să nu avem frică de nimic. Da. Uitați în vară, m-am dus în țară, da? Da. Cred că am întâlnit mii de oameni. I-am îmbrățișat pe toți. Când mă întâlneam, bă, ce faci? Ia-l în brațe pe ăsta, toți. Părinte, da, nici o problemă. Pandemia cu pandemia, noi cu dragostea. Și am nimerit, chiar eram la dealul Patriarhiei. Când am ajuns la început în țară și m-a rugat cineva, era lucrar chiar pe minister, cineva, părinte, spate un pic. Da, și am stat de vorbă cu o femeie acolo, avea și problemele ei. Și după aia mă sună cineva, părinte, sunteți cumva? Da, dacă vreți, veniți aici la dealul Patriarhiei, dacă sunt tot pe aici, ne întâlnim și eu mă duc în treaba mea. Poți să mai iau pe cineva ea? Când apare cu 20. În dealul Patriarhiei, de jos acolo, la strada mare. O sări toți pe mine, m-au luat în brațe, plângeau toți. Un polițai la 30 metri mai încolo mă trăgea cu ochiul, dar nici nu îndrăznea să apropie. Atunci era legile stricte, nu te apropiam, nu știu ce era. Da. Și n-ai nicio treabă, am stat eu vreo jumătate de oră cu ei, dar zic, hai să nu se exagerez. Acum am puteam scăpa de ei, că oamenii nu mă mai lăsau acum, cu tare așa. Deci, am spus, bă, dacă vrea Dumnezeu să mă îmbolnăvesc, mă îmbolnăveam. Nu. Am venit aici cu mila Domnului, că eu am probleme mari cu inima. Deci eu dacă m-aș îmbolnăvi la mine, cred că imediat. Adică, mi-a zis și doctorul, adică deci la mine inima e la limite, cum s-a zice, și când, și părinte, poți să trăiești 80, 100, poți să cazi mâine să te duci. Deci inima depinde de tine cât ai grijă de ea. Altfel, zice, de făcut, nu ai ce-i face, că asta e problema, dar zice, mila Domnului. Și am zis, băi, dacă Dumnezeu știe că eu plec mâine, măcar să nu-mi pare rău că am trăit, cum s-a zice. Mă bucur frumos de tot ce este. Stăm de vorbă acum, ne bucurăm. Nu știm, poate mâine mor eu sau cineva dintre dumneavoastră. Măcar să nu regreți, adică că zice, timpul nu-l mai dăm înapoi. Și atunci să trăim frumos. Trăim frumos, în dragoste, în bunătate, poți să faci un bine, fă un bine, poți să-i zâmbești cuiva, zâmbește, adică încearcă să trăiești frumos. Și atunci știți ce se întâmplă? Nu numai că dai bucurii roate, dar îți vine bucurie. Hai, vă mai povestesc un lucru și încheiem. Eram în țară și m-am dus, vineam de pe la Vâlcea, nu știu, până pe la Craiova, că am anumite familii în țară care de 10-15 ani, cum se zice, s-au obișnuit să trec pe la ei. Și dacă cumva vede că s-au nimerit ultimii ani, să cam ajung o dată pe an vara. Și dacă s-a apropiat timpul și imediat mă suna, părinte, nu cumva ai trecut și n-ai trecut pe la noi? Și atunci treceam așa un traseu pe care pe la ei. Și vineam dinspre Craiova, Vâlcea, până am fost, și treceam pe traseu, zic, hai să merg pe traseu Curtea de Argeș. Că aveam o doamnă, avea un magazin deschis numai cu marfă din Grecia. Au fost prin Grecia, ea în concediu și atât de multe au plăcut, îmi spus, vreau să-mi deschid magazin cu iaurt, cu brânză, cu măsline, cu fructe de mare. Și au deschis acolo în Curtea de Argeș, chiar în piața care este acolo, dar magazin închis, cu toate astea. Și mai trecusem altă dată și am zis, mă, dacă trec pe ei să nu o sun pe doamna, am sunat, vai, părinte, nu știu ce am venit, mai avea o doamnă acolo care o ajuta, o să vii cu o cafea, o scos ea niște fructe de mare, avea acolo gata pregătite, am gustat ceva, am stat de vorbă, s-au bucurat foarte mult, chiar așa. Și zic, măi, aici nu se discută să nu trec pe la viața, pe la Sfânta Muceniță Filotea. Și am plecat de acolo, dar zic, nu mă grăbesc, trebuia să ajung la Brașov. Când ajung. M-am dus frumos, am tras mașina, m-am modernizat și eu, am pus un GPS, că înainte umblam cu o hartă mare în dreapta și mă uitam, opream, până să merg cu mașina, acum GPS-ul pe străduț mi-era greu, îl încurcam, opream, auzi, piun eu acolo, iau pe col, de acolo opream altul. E, acum, cu mila Domnului, asta mă ducea. Și am pus Sfânta Filotea, pac frumos, am ajuns acolo, am tras pe dreapta și m-am dus. M-am dus la Sfânt acolo, m-am rugat, m-am închinat, m-am bucurat în biserică, m-am dus pe la Regina Maria, care o apreciez foarte mult, că a fost, cum se zice, dragostea românilor, deci o iubit românii și o iubi România din toată inima. Ea a fost pentru România, cum zice, ca o mamă, mai ales am citit o carte care a scris ea, am găsit-o pe la Prodromul, veche, scrisă de când trăia ea, deci așa era, veche, galben, așa,
cum o scris ea despre cum a murit copilul ei la 14 ani, Mircea. Și toată drama care a trăit ea, copilul mort acasă, soldații plecau pe front. O trebuie să zice, bă, nu se poate, las copilul și mă duc, că pleacă trenul, niciun tren nu pleca din gară fără prezența ei. Și toți erau soldați, toți, băi, n-o venit regina. Și atunci a pornit trenul, când târzia, trebuia să ajungă pe front. Și ea, alergând, dă-i, viteză, a ajuns în gară când trenul se mișca. Și vă dați seama, plin, full, până pe scări, sute de soldați, toți cu flori în mână de la iubitele lor care plecau pe front. Și când o striga cineva, a venit regina, toți și-au scos florile de la bonete și au aruncat pe ea. Și că s-au adunat flori pe mine până s-a terminat trenul, până m-au îngropat în flori. Zice, plângeam, nu mai puteam, adică cât o iubea și-o dat seama cât o iubeau aia, se duceau să moară pe front și toate florile alea le-au aruncat ei. Și spunea ea, adică durerea, se ducea acasă și tot așa, se ducea prin spitale, bolnavi, erau atunci și bolile, și ciumă, și toate, nu conta, se ducea la cap, zice, trecea pe la căpătâi la toți bolnavi, zice, băi, măcar să știi, și li șopteai regina aici, se bucura ăla. Și o să cam ajuns la un soldat și că ăla m-a dărâmat cu totul, spunea ea. Zice, nu mai avea față, doar auzea, dar ochi nu mai avea, explodase în față o mină de asta. Și zicea, a terminat, ăla se vedea că o oră, două, o zi dacă mai trăiește. Și atunci s-a spus cineva, i-a șoptit la urechi, că regina e lângă tine. Și atunci a întins mâna el. Și ea, regina repede l-a prins de mână și l-a strâns, zice, sunt aici. Și a început el să șoptească cât putea el să mai vorbească așa foarte. Și ea și-a oprit urechea. Zice că îți doresc, adică abia vorbea el, să ajungi regina tuturor românilor. Adică că îmi era ruptă din România atunci, cum era, zice, am izbucnit în plâns și am fugit din spital, a spus ea, zice, n-am putut răbda un om care știa că moare, nu mai are mult, el nu-și dorea lui sănătate, îmi dorea mie să ajung regina tuturor românilor. Și cât și-o iubit la omul ăla țara, dacă dorea el să întregească și spunea ea, zice, am plecat plângând de acolo când am văzut, zice, cum, adică cât mă iubeau oamenii ăștia. De asta au ajuns și ea să iubească România, adică ea a fost ca o mamă pentru România. Și de asta spun și acum, eu le spun la mulți, băi, zic eu, că trăiesc aici în Sfântul Munte, că-s călugăr, de 28 de ani aici. Zic, dar eu cred că iubesc țara mult mai mult decât mulți români din România. Adică am citit, eu de asta le spuneam mai mulți. Eu după unul din bunici îs Vlad, după tata. După cealaltă bunic îs Vodă. Zic, după voi, doi voievozi, Vlad, Țepeș și Ștefan Vodă. Zic, ar trebui, cum spun ăștia, să am sângele albastru, că după doi voievozi. Și adică am citit mult despre ei, mi-au plăcut, zic, băi, ce oameni am avut noi. Adică întotdeauna eu când discut despre țară, mi se ridică așa și mi se face, deci cum, adică cu cât drag, băi, țara noastră s-o jertfit, eu mă uit la strămoșii noștri care așa, de asta am un nepot acasă, acum e la liceu. Citește ăla, când spunea Mike, zice, că asta seamănă cu tine, zice. Adică cum citeam eu? Citește continuu. Știi, deci, o făcut în clasa a 7-a compunerii la școală, s-a ales cea mai frumoasă din 7 sate compuneri și a lui s-a citit în fața primarului la toți și plângeau toți cum a murit moșul, bunicul în război. Dar atât de frumos a descris el compunerea că i-a dat și un cadou primarul de 500 de lei, i-a dat o diplomă, cea mai frumoasă compunere. Adică, dar omul ăla care citește, adică ajunge toate lucrurile să le transforme în frumos. El și o poveste, dacă o spune, devine frumoasă. Dacă o spune altul, se pare rece. Păi ăla, pentru că el trăiește lucrurile alea, el orice citește. Păi eu citeam singur și plângeam, povești sau de astea, acolo. Deci vinea mama, mă trăgea de mână, auzi tu, n-auzi? Deci de 5 minute te strig, n-am auzit. Atunci ieșeam eu din poveste. Eu făceam și eu acolo, mă luptam cu zmeii, cum se zice. Adică trăiam lucrurile astea. Deci noi când facem ceva trebuie să trăim. Orice lucru. Zice, fă ca pentru Dumnezeu. Și o muncă. Dacă o faci cu drag, devine atât de ușoară munca aia care o faci, că tu nici nu o simți, pleci odihnit acasă și mulțumit. Și unde ai făcut munca, așa i-ați mulțumit, scuti, băi, cum au făcut, nu dau gunoiul sub pat că nu vede nimeni. Nu, fă cu drag, fă totul cu drag. Că atunci așa Dumnezeu te binecuvintează, știi cum? Îți dă de zici, Doamne, ajunge, mai dă și la vecini, că eu, uite, am de toate. Deci eu o spun lucrul ăsta din experiență. În viață, vedeți, aici am început de la nimic, aveam 1000 de euro datorii, n-aveam un leu în buzunar. Și s-a făcut aici o lucrare și vedeți la nimic. Tot a fost pe minune Maicii Domnului. Ajungeam la o limită, trimitea omul Maica Domnului și exact cu banul pentru aceea, mai ales la acoperiș. De un an n-așteptam un leu, costa 25.000 de euro numai acoperiș la casă, cu piatră. A venit omul cu plicul și mi l-a dat și când am chemat meseriașă cu tot, banii au fost la milimetru, 25.000 de euro costat. Maica Domnului știa exact, o grămadă de lucruri și de minuni. Dar trebuie să ai încrederea totală
și să te dăruiești, să faci cu drag. Eu am spus, orice faceți, faceți cu drag. Fă puțin, dar cu drag. Fă din inimă. Te duci să ajuți pe cineva. Nu te duci să-i sprijinești gardul. Du-te și fă cu toată inima. Bă, o jumătate de oră poți să te ajut vecinii. Ce ai? Asta. Dă la transpirații, să pleci acolo să știi că ai transpirat nu pentru bani. Din dragoste. Ai făcut o faptă bună la care ai transpirat. Aia are valoare. Da. Deci sunt multe lucruri în viața noastră. Dacă le facem cu drag, deci o să avem raiul pe pământ și ne ducem în rai și dincolo. Dacă nu le facem toate cărtini, toate nemulțumiți, bucățicai de pâine sunt nemulțumit că vecinul mănâncă cozonac, mașina mea că-i Dacia și ăla are nu știu ce Mercedes, permanent toată viața o să fim nemulțumiți. Nu. Cine o dat Dumnezeu să fim mulțumiți? Care-i grijă Dumnezeu? Dacă știi că ne de folos să ne dea și mai mult. De unde nu ne așteptăm. Dar toate, cum am spus, cu drag, cu mulțumire. Și cum revin aici și închei postul, să-l ținem cu drag, îl iubim pe Dumnezeu. Doamne, fac și jertfa asta, asta e asta, mâine tai ce, acum mai amân o oră să mănânc, mai mă înfrânez acolo, mănânc mai puțin o leacă, că nu înseamnă nici să umplim burta, fulcii de post și crep, după aia stau și mă mângâi. Adică să facem totul cu drag. Postul să fie cu drag, fapte bune, să nu ne mai enervăm, să ne rugăm de biserică cât se poate. Noi trebuie să încercăm să ne luptăm să rămâi bisericile deschise. Că dacă vede și preotul că e plină biserica, să luptă și el mai mult, că e încurajat, întărit episcopul, dacă vede și el că preotul se luptă, încurajat și el are sprijin. Deci totul pornește de jos, rotița aia mică, cum se spune, pornește tot mecanismul mare. Deci omul creștinul, dacă e alături de preot, preotul alături de episcop și mai departe, biserica devine o putere și nu poate să o dărâme nimeni. Nu vedem acum câte lupte împotriva ei. Deci totul depinde de noi. Curaj, întărire, așa, rugăciune multă și nădejdea în Dumnezeu. Și o să vedeți că, și cum am mai spus, să nu existe creștin fără să aibă icoana Maicii Domnului cu Mântuitorul în braț în casă și candela aprinsă. Asta fiecare. Ai plecat de acasă, săruți icoana, ajută-mă Maica Domnului la venirea. Maica Domnului, îți mulțumesc că am ajuns din nou acasă la familia mea. Ia-ți familia în brață, copiii, că nu știi, pleci, vii, te mai întorci, întotdeauna îmbrățișează-i cu drag, întreabă-i nevasta, mai ajută și pe ea la bucătărie, că nu e ușor. Nu vă gândiți și acolo, între oale, să facă mâncare, că mai tot de vezi de unul în altul. Spunea unul care tot șocărea nevasta. Avea vreo 5 copii acasă și în săraca nu muncea, că avea grijă de copii, farfurii, spală, masă, pune-te, pleca unul, vine altul și ăsta vinea acasă seara, spunea la televizor, nevasta, adă-mi ceea, dar nu mai pot. Ce nu mai poți că muncești tot ziua, tu stai geaba acasă? Nu mai pot, deci el, săracul, că a muncit. Muncea, într-adevăr, omul. Dar cumva vrea să-i aducă la masă, dar nu mai putea și ea, că îl spăla pe la mic, tu te iați din bucătării, da? Că s-a obosit. Și s-a îmbolnăvit săraca. Și s-a dus la spital și a stat internat o săptămână. Și a rămas ăsta cu 5 copii acasă. Deci era după 3 zile a venit la spital și că nevastă, fă-te sănătoasă și vină acasă că-ți termina, nu mai rezist. De ce? Nu stai degeaba, ți-ai luat concediu. Ce degeaba? Și știi ce? Copiii flămânzi, murdar în casă și nu mai fac față, nu mai pot dormi noaptea, ați distrus. Deci el nu a rezistat mai mult 3 zile, a venit, gata, a rânduit Dumnezeu așa să vadă ceea ce îi face nevasta. El nu rezistă nici mai mult de 3 zile. Era disperat și era mizerie în casă. Nevasta făcea și curat, deja și 2 feluri de mâncare. El nu reușea să facă asta. Deci noi nu ne dăm seama ce avem în jurul nostru. Ai nevastă, vezi cu minte și face, tu vii cu pretenții. Nu, vine cu altceva. Vine cu o floare când nu e atentă să o găsească seara pe pernă, o ciocolată sub pernă, un cadou, ceva, surpriză permanent. Să vezi cu câtă dragoste face și ea mai mult când vede că îți răspătită lucrurile astea. Zice nevasta, femeia în general, zice, chiar de știi că o iubești, are nevoie să te audă în fiecare zi să spui te iubesc. Are ea nevoie lucrul ăla. Băi, cum spunea cineva, era disperată la muncă, era amărâtă, mergeau toate rău. Și sună soțul. Ce faci, draga mea? Ce să fac, uite, munca? Zice, te-am sunat să spun că te iubesc, că mi-e dor de tine. Și că deodată a dispărut tot, a închis telefonul, curaj din muncă, a dispărut totul, doar că bă, soțul meu s-a gândit la mine, m-a sunat. Deci lucrul ăla pentru ea, eu o scos-o din toată starea aia, o muncit toată ziua cu drag după aia. Deci ce contează? Nu-mi dă seama. Mi se pare greu lucrul ăsta, dar pentru ea are valoare. Deci nu ne dăm seama. Putem să avem un înger în familie, o soție care ți se pare că e sucită, să o faci, să nu-ți fie, adică să te minunezi cineva stai, dar trebuie să știi să te porți. Te porți frumos, o să ajungi și o să ai un rai în casă. Dacă nu,
ceea ce ai. Vrei iad în casă? Iad îți faci. Vrei rai? Rai îți faci. Și atunci trăiești într-o bucurie aici pe pământ, trăiești într-o bucurie unde te duci dincolo și ne ducem dincolo la Hristos. Doamne, iată eu și pruncii care mi-au dat Dumnezeu, cum se spune. Nevasta m-a luptat, copii când mi-au dat Dumnezeu, niciun avort, 2, 3, 10, câți or fi, Doamne, i-am crescut cum am putut. Și atunci Dumnezeu vede că te-ai luptat, ți-ai dat silința. Și de asta zice, copilul întotdeauna poți să le duci cel mai mult cu dragostea. Nu cu parul. Zice, modelul băiatului și a fetiței, nu contează, copilul e tata și mama. Ei sunt uriași în casă. Când se naște, ce vede? Ce face tata? Tata meu. Uite, tata meu face așa, tata... Deci pentru ei sunt primul exemplu. Și dacă are un tată bun, o mamă bună, care vede că se poate frumos, nu se ceartă în casă, se roagă, ei cu asta se nasc, cu asta pleacă și sunt mândri de părinții lor. Dacă are un tată care din crâșmă în crâșmă și vine beat acasă, îi rușine să-i spui că e tata lui. Când o vede partea aia, trece strada ailantă, că băi, mă văd prietenii că ăla e tata meu. Dacă vede că tata e om cum trebuie, adică se luptă, e cuvincios, se poate frumos, e mândru, băi, tată, mama. Deci asta trebuie să căutăm, adică toți care sunteți, să fiți model pentru copiii voștri. Și atunci o să aveți copii buni. Dacă nu, cum zice, cașca nu sare departe. Ce ai făcut, să te aștepți să facă și copilul tău. Ți-ai bătut pe tata tău, să te aștepți să iei bătaie la rândul tău, ca asta se întoarce. De asta. Deci să căutăm totul cu dragoste și o să vedeți ce frumoasă devine viața. Avem dragoste, atunci totul devine frumos. Și aici pe pământ, și pentru că dragostea nu-i pământească, e de la Hristos, dacă toată viața am folosit-o, am cultivat-o și ne-am alimentat de la Hristos, obligat ne-a Hristos, bă, voi ați trăit numai cu dragostea mea, veniți încoace în dragostea mea. Deci asta e totul, să trăim în dragoste, în bunătate și trăim frumos. Nu zice nimeni, nu mânca, du-te într-un concediu, nu zice nimeni. Eu chiar le-am mulți, le spun, băi, măcar o dată la o lună, rupi 2 zile, indiferent ce avea, roagă un vecin să aibă grijă de animale, dacă ești la țară cu tare, ia-ți familia în mașină, strângi acolo câțiva lei și du-i univa pe un munte, du-i să viziteze ceva, du-i, lasă-i să bucuri împreună cu ei. Deci dacă te-ai dus la mare, ia-ți o minge, joacă-te cu ei, fii, nu pe telefoane. Încercați telefoane lăsate în mașină, voi duceți-vă și bucurați-vă în natură, comunicați, luați, fiți o leacă apropiați unii de alții, discutați. Deci asta e nevoie. Pentru că acum tehnologia o preluat totul. Și de asta distruge tineretul. Dacă părinții nu se îngrijesc să aibă timp de ei, să-i scoată, să bucure cu ei, se distruge totul. Deci, dragii mei, curaj și tot înainte. Cu Hristos, cu Maica Domnului, postul să-l ținem cu drag și atunci o să vedeți că toate devin frumoase. Dacă nu, ne chinuim. Alegeți ce vreți. Da? Mulțumim pentru tot. Să ne ajute Maica Domnului pe toți. Da?